În povestea copacilor goi, scârțâind într-o singură ușă, este vorba de noi amândoi, este vorba de foc și cenușă. Spune-mi, pădure cu frunza rară, unde-i iubirea de astă vară? Nu știe iarna să se îndure de noi copacii fără pădure. Copaci fără pădure și Tatiana Stepa, sau Tatiana Stepa și Copaci fără pădure. Este protagonista emisiunii noastre de astăzi, Destin de campion. Tatiana, care este povestea melodiei pe care tocmai am ascultat-o? O poveste extrem de simplă, a fost scrisă într-un turneu în care mă aflam cu Cenaclu Totuși Iubirea. Veneam de la Sibiu și am oprit la Mănăstirea Cozia. Și între Cozia și Pitești, cred că n-a durat mai mult, între Cozia și Vâlcea chiar, s-au scris versurile cântecului, melodia o aveam și s-a lansat după o lună de zile la Costești într-un mare spectacol, a avut un mare succes și mi-a rămas cartea mea de vizită. Spui Tatiana Stepa, spui Copaci fără pădure, așa este. Vorbeai că ea s-a născut undeva, această melodie, undeva pe Valea Oltului. Iată-ne la celălalt capăt al Văii Oltului. Plecând dinspre Vâlcea, suntem la Sibiu pentru că se derulează a doua ediție a Festivalului Național de Muzică Folk și Balade în aceste zile. Te aștepta sala. Succesul este de acum o carte de vizită a ta, a doua carte de vizită a ta legat de muzica folk. Ce a însemnat pentru tine și ce înseamnă muzica folk, evenimentul folk în general? Dacă sala m-a așteptat și eu am așteptat întâlnirea cu sala, pentru că întâlnirea cu oamenii este modul în care eu îmi fac și am putere să merg mai departe. De aici îmi vine puterea și probabil că n-aș putea să trăiesc fără. Asta însemna muzica folk, viața mea, de fapt. Îți pregătești dinainte repertoriul la un spectacol? Nu, sunt piese pe care le cânt cu siguranță. Bineînțeles că nu există spectacol la care să nu cânt Copaci fără pădure, dar sunt și piese pe care le aleg în funcție de reacția sălii sau în funcție de ce-și doresc unii dintre spectatori. Nu e un repertoriu fix.
Azi a fost o vreme extraordinar de frumoasă pe drum. Am văzut niște locuri, cred că așa trebuie să fie și prin rai. S-ar putea să nici nu fie așa de frumos acolo, pe toată Valea Oltului. Și părea așa că nu e toamnă, era foarte cald. Dar eu vreau să vă spun pentru început că totuși vine toamna. E încă verde iarba pe coline și zilele nu s-au scurtat de tot și cineva cum sac în spate vine de sus din munți cade la un complot. Porumbul are încă dinți de lapte, albinele se îngreuiază în zbor, păratec plouă în fiecare noapte și greierii mai cântă până mor. Și totuși vine toamna, și totuși vine toamna, și tu o simți și eu în gând. Și totuși vine toamna, și totuși vine toamna, și suntem bătrâni. Am venit astăzi de la București, trecând pe lângă cei mai frumoși munți ai lumii, după părerea mea, adică ai noștri. Și mi-am adus aminte de un cântec scris de o colegă de-a mea, Adriana Margarina, scris în munții Hațegului. N-am trecut astăzi pe lângă ei, dar am trecut pe lângă alții. Un cântec numit Ochii albaștri ai lui Dumnezeu. Munți acum e un fel de lăcrimare și lacrimile picură mereu. De parcă s-a întâmplat ceva ce doare și astăzi plâng în loc de fiecare. Ochii albaștri ai lui Dumnezeu. Noi stăm în ochii lui și avem de toate și suntem așezați și călători. Și El cu aceleași lacrimi ne străbate și în ele când altfel nu se mai poate, cădem și noi din ceruri uneori. Sunt toate într-o ordine firească, se frânge tot ce se cuvine frânt. E mască unde este loc de mască, pe noi, pe toți, din pleoapa lui cerească. El uneori ne plânge pe pământ. Ce a însemnat perioada cenaclului în viața ta? În câteva cuvinte, dacă se poate strânge în câteva cuvinte o carieră muzicală începută la cenaclu. Bună seara, vă spune Tatiana Filipoiu din Făgăraș. Perioada cenaclului a însemnat, așa cum am spus în toate ocaziile, perioada în care eu am învățat aproape tot ceea ce știu în viață. De la a-mi cunoaște țara, până la a învăța să citesc, până la a-mi forma o scară de valori, a însemnat totul. Perioada cenaclului m-a învățat cum să trăiesc frumos. Și dacă Dumnezeu uneori vrea să să îmbătrânim, să ne urâțim, să ne îmbolnăvim, cred că tot El vrea să ne păstrăm sufletul tânăr și frumos.
aceea a fost perioada în care eu am învățat cum să rămân cu sufletul tânăr și cu sufletul frumos și curat. Lumea o știe pe Tatiana Stepa cântând, compunând anumite melodii pe care lumea le vede transpuse pe scenă. Vorbește-ne de activitatea profesională a Tatianei și aș veni cu o întrebare punctuală. Spune-ne puțin care este rolul tău în Cartea Cărților de Poezie, în cele 2 ediții editate de domnul Adrian Păunescu. Rolul meu a fost acela de tehnoredactor împreună cu Andrei Păunescu. A fost un proiect mare de care sunt foarte mândră. E unul dintre cei mai frumoși copii ai mei, să spun așa, Cartea Cărților de Poezie, având în vedere că meseria mea este aceea de tehnoredactor de carte. De fapt, nu știu dacă aceea e meseria și muzica e hobby-ul sau invers. Dar am lucrat și alte cărți în ultima perioadă cu Romulus Vulpescu, cu Ileana Vulpescu. Sunt foarte mândră că în biblioteca mea există un raft pe care pun mâna și spun ăsta e al meu cu siguranță. Este greu să lucrezi cu domnul Adrian Păunescu? Sigur că este greu. Este greu să lucrezi cu orice om care are o personalitate puternică, dar în același timp ai și foarte multe lucruri de învățat. Care sunt câteva dragi amintiri legate de perioada în care tu ai lucrat cu domnul Păunescu și bineînțeles că urmează să te întreb despre domnul Romulus Vulpescu, pentru că acum îți desfășori activitatea, așa cum ai spus, cu dumnealor, cu domnul Vulpescu și cu doamna. Perioade dragi sunt toate cele trăite împreună cu ei, fie că e vorba de una, fie că e de unul, fie că e vorba de altul, și sunt perioade dragi pentru că sunt niște oameni fascinanți de la care, repet, aici învățam fiecare zi, cu care nu te plictisești. Romulus Vulpescu este o enciclopedie ambulantă. O știu de când era mică. Nu mică de stat, ci mai mică de ani. Și când eram și eu mai tânăr. Deci pentru mine ea nu e o surpriză, sau nu e surpriza unei descoperiri, ci în ea descoperi ce înseamnă permanența. Permanența cântecului, permanența poeziei. Noaptea despărțirii dintre noi, copacii cad pe drum din doi în doi, în ochi mă bate viscolul câinesc și am venit să-ți spun că te iubesc. Probabil drumul meu va duce în iad, mă împiedic de o lacrimă și cad, și iar adorm și iar mi-e dat un vis, că biata cifră doi s-a sinucis. Dacă am să te chem, dă-mi măcar un semn, fie și un blestem din partea ta. Totuși nu știu cum, pentru atâta drum ce-a început acum. Spune-mi ceva, spune-mi ceva. Și de atâta viscol vestitor, nu ochii mei, ci ochii tăi mă dor. Ce tineri am intrat și cu ce rost, și ce bătrâni ieșim din tot ce-a fost. O pune, îi dă drumul, descuie versurile. Și descuindu-le, versurile astea generează și muzică. Autoarea asta este altceva. Dar ea este mai mult decât autoare, ea este o voce a unui popor. Galbenă
Dulce galbenă lumină, cum și eu băla eram. Mi-a pus mama o cutuie ce se coace încet la geam. Aș mușca-o, dar mă doare, mă cuprind un fel de jin. Și acum că trece anul, parcă o simt îmbătrânind. Ultimul dintre cântecele pe care l-a cântat la rechemările la rampă, la bisări, nu-l cunoșteam. Nu-l cunoșteam și am rămas absolut siderat de valoarea versurilor și de melodie. Este un... Versurile sunt ale lui Adrian Păunescu. Dar nu-l știam. Pentru că eu nu mai amintesc dacă am spus pe scenă din cauza emoțiilor, o să spun acum. Este un cântec, eu spun uneori în prezentarea cântecului, unul dintre cele mai frumoase cântece scrise pentru femei, ale cărui versuri, desigur, au fost scrise de un bărbat. Vai, da. Adrian Păunescu. Nu există dreptate pe lume, cum bine ziceai, cum bine zice poetul. Cântecul este absolut senzațional. Muncim ca niște sclave zi de zi, frumoase am fost pe cel dintâi traseu și condamnarea de a ne urâți. Chiar voi ce ne iubiți, chiar voi ce ne iubiți, ne dați mereu. Stăm în picioare încă de cuzori și vă mirați că nu mai sunt subțiri. Dar voi care vă credeți tot feciori, de ce nu arătați, de ce nu arătați ca niște miri? Pe unde ne dați dreptul de a munci, lucrăm istovitor cu voi în rând. Din când în când în burți ne dați copii, iar voi plecați la altele, iar voi plecați la altele râzând. V-am tot iertat, v-am tot acoperit și să mai amânăm nu-i înțelept. Ar fi să recunoaștem în sfârșit, femeia n-are totuși, femeia n-are totuși niciun drept. Lumea crede, revenind la melodiile tale, lumea crede că ele sunt izvorâte dintr-un suflet sensibil. Cei care te cunosc probabil subscriu la ceea ce înseamnă opinia generală. Spune-mi când scrii mai ușor, când traversezi anumite sentimente sau atunci când ești mai liniștită? Scriu mai ușor atunci când sufăr. Atunci când sunt tristă, atunci fie din motive personale, fie pentru că văd în jurul meu multă tristețe, pentru că lumea în care trăim este o lume foarte frumoasă, dar este și o lume plină de probleme, o lume cu durerile ei, cu nenorocirile ei și eu nu pot să trec pe lângă ele și să mă fac că nu le văd. Doamne, fă-i loc să se ca să-și facă o idee, viața ce e, moartea ce e soarta de femeie. Doamne, fă-i loc să se ca să-și facă o idee, viața ce e, moartea ce e soarta de femeie. Ce e soarta de femeie. Anul trecut ai traversat o perioadă mai dificilă, ai avut probleme de sănătate. Trebuie să ai un caracter foarte puternic ca să poți să treci peste ele și să-ți desfășori în continuare activitatea artistică, așa cum ai făcut-o tu. A fost greu? A fost foarte greu și este în continuare greu. N-am crezut la început că am să pot trece peste tot ceea ce mi-a fost dat să trec, dar, repet, din întâlnirile cu oamenii mi-a venit puterea. Au fost momente în care chiar am simțit, nu pot să explic cum anume, dar chiar am simțit că există foarte mulți oameni care se gândesc la mine și care se roagă pentru mine. Și probabil că de aici mi-a venit puterea și am mers mai departe. E o atmosferă foarte caldă, mi-au înțepenit mâinile de emoție și aș vrea să petrecem această seară
ca și când ar fi ultima. Nu va fi, sigur că nu va fi, dar nu se știe niciodată. Și să ne bucurăm de ea ca și când ar fi ultima seară pe care o petrecem împreună. Deși, repet, nu va fi. Ce departe ești fântâna mea, mai departe chiar decât sunt eu. Cu izoare aș pleca și surpăr de mine mereu, să îmbrățișez cândva cu izvorul meu pe-al tău. Cu izoare aș pleca și surpăr de mine mereu, să îmbrățișez cândva cu izvorul meu pe-al tău. Albumele tale nu se găsesc pe piață. De ce? Pentru că au fost editate într-un număr destul de mic, pentru că n-am avut bani, pentru că se știe că folcul este o zonă în care foarte puțină lume investește și tirajul a fost foarte mic și s-au epuizat. Eu sper să se mai schimbe câte ceva și lucrurile să vină fiecare la locul la care ar trebui să fie. Iată că ne apropiem de finalul unui an 2005, care pentru unii a fost bun, pentru alții mai puțin. Ce a însemnat pentru tine acest an din punct de vedere al activității artistice și profesionale? Pentru mine a fost un an foarte greu, poate cel mai greu an din viața mea, dar în același timp și cel mai frumos. Un an în care am învățat să mă bucur de lucruri de care nu mă bucuram înainte, un an în care mi-am schimbat prioritățile și mi-am dat seama că sunt puține și altele lucrurile cu adevărat importante în viață, un an în care am muncit atât cât am putut, un an în care am încercat să fiu mult mai aproape de familia mea, ceea ce nu făcusem cu ani în urmă, de prietenii mei, un an în care am încercat să mă regăsesc. A fost un an foarte greu, dar foarte frumos. Crezi în destin? Evident. Că ceea ce ți-ai scris în frunte, ți-a pus, crezi că te reprezintă? Da, cred că există un destin, dar cred că uneori poți să-l ajuți sau să-l modifici puțin sau nu cred că îl poți întoarce la 180 de grade, dar cred că dacă vrei cu adevărat poți opera modificări în destin. Un foarte frumos videoclip intitulat Pe patul părăsit are o poveste specială. Aș propune să încheiem acest interviu cu acest videoclip, nu înainte să ne spui ce a reprezentat el și care a fost momentul vieții tale în care ai reușit să-l realizezi. L-am realizat acum 2 ani, de fapt l-a realizat casa de producție cu care eu am scos pe piață albumul 13 clipe. Este un cântec de dragoste la care am avut norocul să-mi placă și mie, să placă și producătorului, să placă tuturor și atunci Camelia Radulian, cea care l-a gândit și l-a făcut, a țesut această poveste frumoasă pe un cântec, cred eu, la fel de frumos. Iată cum campionii din toate domeniile i-am regăsit și în domeniul muzicii folk. Rămâneți în continuare alături de noi. La Destin de Campion a fost invitata noastră de astăzi, Tatiana Stepa, în compania muzicii și nu uitați, ce ți-a scris în frunte ți-a pus.
izvor. Din lacrimile seci, obrazul înghețat, să nu devii fântâna tuturor. O umbră lași, o umbră ai, și sus și jos, în iad sau rai. O umbră lași, o umbră ai, și sus și jos, în iad sau rai. Dar n-am ajuns la timp și ușa s-a deschis. Te-ai dus și știu că n-o să vii înapoi. În lacrimi mă preschimb, trecând din plâns în vis, să văd dacă a rămas ceva din noi. O umbră lași, o umbră ai, și sus și jos, în iad sau rai. O umbră lași, o umbră ai, și sus și jos, în iad sau rai. Și tot ce sunt fusese, făcând a reveni, din cer coboară încum hervin. Un biet păianjen țese, pe patul părăsit, te chem cu trupul nostru să-l strivim. O umbră lași, o umbră ai, și sus și jos, în iad sau rai. O umbră lași, o umbră ai, și sus și jos, în iad sau rai. O umbră lași, o umbră ai, și sus și jos, în iad sau rai. O umbră lași, o umbră ai, și sus și jos, în iad sau rai.